Ridicându-te la înălțime, în câteva secunde lași grijile jos pe pământ și dintr-o dată problemele devin mai mici, iar din văzduh se deschide o priveliște spectaculoasă. E Moldova, de la câteva sute de metri înălțime. Stați puțin, chiar credeți că totul e atât de simplu? Ca experiența să fie cu adevărat memorabilă, e nevoie de un ghid perfect al cerului. Eu l-am ales pe Vadim Guma, omul care transformă zborul într-o experiență care îți taie respirație și îți arată frumusețea Moldovei de la înălțime. Sunt pilot de performanță, pilot paramotorist, zbor tandem de 10 ani. Am făcut câteva în jurul la 1000 de ore zburătoare, zbor foarte de mult. Vadim nu este doar un pilot, ci un veritabil pionier al zborurilor autorizate în tandem, deschizând drumul spre nori pentru mii de moldoveni. Cele peste 1000 de ore de zbor acumulate la activ se traduc în aproximativ 3000 de lansări reușite, iar faptul că aproape fiecare al doilea client alege să repete experiența confirmă siguranța și emoția trăită alături de el. Foarte multe persoane din repetat, din a doua, a treia oară. Undeva îi spunem 1500, 2000 de persoane, mă văd undeva cândva pe stradă, wow, ăsta e Vadim, cu dânsul am zburat. Pentru cei care se întreabă ce este un paramotor, e bine de știut că e o parapantă clasică echipată cu un motor puternic care îți permite să zbori oriunde, independent de relief sau curenți de aer. Iar la capitolul siguranță nu există loc de compromisuri. Vadim verifică riguros fiecare milimetru de echipament, iar statutul său de pilot este reconfirmat anual prin controalele obligatorii ale autorității aeronautice civile. Un zbor reușit însă depinde de mai mulți factori, printre care și pregătirea fizică a pilotului. Ca să devii un pilot de paramotor tandem trebuie să fii fizic dezvoltat cât de cât, sănătos la un nivel foarte, foarte înalt. Piloții de paramotor trec un control medical de specialitate. În Republica Moldova, examinarea obligatorie se desfășoară după un protocol aeronautic strict. Abia după toate aceste etape, pasagerii pot să se simtă în siguranță. Chiar și cei mai fricoși, în mâinile unui pilot precum Vadim, pot atinge altitudini mari cu zâmbetul larg. Cel mai tânăr pasager al lui Vadim a fost de 4 ani, iar cel mai în vârstă de 77 de ani. Până la urmă, paramotorul ne demonstrează că uneori fericirea se măsoară în altitudine, iar libertatea are gustul aerului curat de la înălțime. Dacă aveți curajul să puneți pământul pe pauză, cerul vă așteaptă!